ce s-a întâmplat. Dacă urli, urlu și eu. Să vedem care urlu mai tare. Hai, Ștefu. Hai, ia. Unde-i mingea, mama? Opa! Nana. Nana e, da. Hai. Hai, ia mingea. Hai, iubitule, aruncă-o. Hai. Opa, sus. Așa, aruncă-o. Hai, dă-l lui Luxi. Dă la Nana. Ștefan. Ce drăguț mi-s. Bravo. Mersi. Vezi. Măi! Dă-i micul isteric. De când am mai bătut o minge. Opa! Ai, de mine ce s-a întâmplat? Crezi că azi vine la tine? Hai! Hai, dă-l. Hai să batem minge. Unde-i mingea? Hai, Ștefu! Ce faci, măi? Băi! Sus! Bravo! Ba! Pa! Hai, pa! Papa, da! Hai, vină! Ștefan! Ștefan! Vei! Hai, da! Hai, ia mingea, puiule! Băi, nu-i dă pe cap să ducă puțin mai în față. Sta acolo și trece Da, știu! Hai, da? Hai, dă-l. Du-te după ea, că eu nu merg până acolo. Da, mama, da, hai! Încet, încet! Hai, luăm mingea! Hai, nene! Hai de capul tău! Încet, mami, încet! Că nu ne grăbim! Stai să cânt! Bravo!